Salutări! Astăzi aș vrea să vă arăt acest cub, să zic. E un proiect destul de drăguț, destul de ușor de făcut, dificultate medie, aș zice. Ușor înspre mediu. Nu necesită foarte multe componente, dar necesită un Arduino pentru programare. Din păcate, nu pot să vă las un cod sau ceva pentru uploadare pe circuitul integrat, pentru că acesta a venit preprogramat. Să focalizez un pic camera să se vadă seria, să știți ce să luați. Dacă se vede. Așa. Este un circuit alimentat cu 3 baterii. L-am luat sub formă de kit de la un prieten. Ce să spun? Vine cu două plăci de genul de 7 pe 9 cm. Proiectul cere să folosesc două, una pentru a monta cubul în sine și circuitul integrat. Eu nu m-am închisit să folosesc și pe cealaltă, așa că am pus și circuitul ăsta aici. După cum vedeți, cam încurcat, dar majoritatea sunt fire pentru alimentare, ceea ce în al doilea le-am făcut un pic mai ordonate, nu este chiar așa de aiură și de aici mai trebuie să iau doar de la niște pini. Dacă observați, aici am câteva sârme care ies din IC holder. Din acestea vor ieși niște contacte, după cum dacă urmăriți firul alb, am înlocuit special pentru videoclip, e coloana respectivă, e conectată cu cablu alb la un pin de pe circuit. Cred că o să mai uploadez un videoclip sau fac ceva și o să vă pun o schemă cu circuitul integrat și cu circuitul de control pentru straturi. În mare, circuitul pentru straturi este din tranzistor NPN, mai exact de pornire-oprire, să spun așa, tip buton, cum zic unii. Sunt trei pin de la circuitul integrat, care merg înspre tranzistori, către colector. Acesta, când primește curent la această serie de tranzistori, lasă curentul să treacă printre pinii de pe margine și alimentează fiecare strat prin sârmele astea, prin conductorii ăștia. Încerc să iau un cadru ca să se vadă. Practic de aici. Fiecare strat are câte unul. Stratul 1, 2 și 3. Fiecare conectat la LED-ul din mijloc. Stați o secundă. Am uitat să fac ceva pentru videoclip. Este pur și simplu o diagramă care o puteți găsi și în videoclipurile lui Kip K. Este practic același proiect, doar mai ieftin, luat de la un prieten. Are pe cineva și face rost de piese foarte ieftine. Dar practic a cumpărat un kit din America și l-a copiat. După cum vedeți, transportul nu a fost tare bun. Mi-au cam îndoit pinii la circuitul integrat. Asta e clar că nu o să intre la loc. Nu.
Nu o să intre. Cred că o să-l și pun acum, nu-l mai țin în buretele în care au venit. În orice caz, se rezolvă ușor orice strâmbături de genul. Cu o lamă de cuțit, să zic, spate de la o lamă de cuțit. Apăsați toate într-o direcție și se îndreaptă. Direcție, mă scuzați. Nu știu ce am astăzi, nu pot vorbi cum trebuie. Minunat, intră. Până la altă o să-l țin aici. Uite, să zic așa, un sfat bun. Dacă vreți una dintre plăcile astea, cu un burete de desubt, poate fi, și se păstrează foarte frumos circuitele integrate. Se pot folosi și chipuri mai mici, puteți folosi și chipuri mai mici pentru chestia asta. Nu se duc nicăieri. Bineînțeles, acum am un burete cam și nu prea stă. Trebuie să mi-l schimb. Nu știu dacă am spus, dar proiectul necesită 27 de LED-uri pentru realizarea întregului cub. 6 rezistori, opțional 6. Proiectul cere pentru 6, dar pentru o intensitate mai mare a luminii, ca să puteți folosi numai 2 baterii, trebuie eliminați 3 rezistori. Este un proiect frumos, este o schemă pe internet pe pagina lui KeepK. Sunt toate scheme și pași de asamblare, un pic aiurea cu cablurile când vine la partea practică, dar când e vorba de scheme, foarte ușor de făcut. Practic este un dreptunghi care simbolizează circuitul integrat și cum se vede aici, scuzați, cum se vede la acest circuit, se vede numai dreptunghiul ăsta, cum așa lumină. E desenat un dreptunghi și denumirea piciorului, care bineînțeles nu-i trecută pe el. Pinul 1, 2, 3, 4 și tot așa. Fiecare pin scrie către coloana nu știu care și mai este coloana 1, 2, 3, 4, 5, 6 și mai este ceva de genul 9 puncte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și fiecare scrie denumirea piciorului. PD1, PD2, PD3, PD4, nu mai știu exact că le-am făcut de ceva vreme. Pe ansamblu e un proiect frumos. Mi-a luat cam o oră jumate să-l fac, ținând cont că o trebuie să desfac complet cubul. La un punct că am făcut o greșeală. Aici cu LED-ul ăsta am făcut o încurcătură și trebuie să desfac cam tot până acolo. Dar nimic nu este irreversibil. După cum se vede aici, sunt 3 cabluri, sunt controlul pentru straturi. Fiecare cablu care merge aici, în punctele astea, este controlul pe coloană. A venit cu acest suport, să zic așa, tubul ăsta de plastic și șuruburile astea mecanice. Foarte frumos. Circuitul, proiectul, mă scuzați? Nu, v-am spus, nu vorbesc tare ok astăzi. Am picat ieri un vin la cap, poate că de-aia. Cam așa ar trebui să arate proiectul. Se poate, opțional e să adăugăm un întrerupător, să se bage ăsta acolo, dar cred că o să fac o placă, nu o să folosesc PCB-ul ăsta, o să vorbesc cu cineva să-mi aducă o bucată de placaj. Și ăsta îl pot folosi pentru alte proiecte. Eu mi-am comandat 2 și au rămas cu 2 plăci în plus. Mi-am comandat 2 plăci, o să-mi ajungă ceva vreme, eu zic. Vreau să mai uploadez niște proiecte mai simple și
Voi încerca în următoarea lună, să zic până la finalul vacanței de vară, cel târziu, să uploadez cu un prieten o, cum să faci să zic, un furnal, să fie mai pe românește. Am reușit să topim plumb, aluminiu, cupru, din păcate nu am la mine nicio pepită și din păcate am topit și oțel inoxidabil. Și spun din păcate pentru că am avut un cleșt de fier care ținea un creuzet de oțel inoxidabil. Să zic, în gen, cam așa de mare era creuzetul cât prostia asta de aluminiu. Aveam un clește care îl ținea și doar în clește de fier și doar în punctul în care îl ținea au rămas un inel rotă de oțel. Asta este. Este un proiect destul de frumos și acela, vă rog să-l căutați. Voi vedea cât de curând pot uploada. Vă pune 4 sau 5 videoclipuri. Pentru că nu pot uploada mai mult de 10 minute. Aproximativ 10 minute, așa că pe data viitoare